M-am uitat și în prejurul scaunului de domnie și în prejurul fărturilor vii și în jurul bătrânilor, am auzit glasul multor îngeri. Numărul lor era așa de mare, de 10.000 ori 10.000, de mii și mii. Ei ziceau cu glas tare: vrednic este mielul care a fost junghiat să primească puterea, bogăția, înțelepciunea, tăria, cinstea, slava și lauda și în toate, și pe toate făpturile care sunt în cer, pe pământ, sub pământ, pe mare și tot ce se află în aceste locuri, le-am auzit zicând: acelui ce șade pe scaunul de domnie și a mielului, să fie lauda, cinstea, slava, stăpânirea în vecii vecilor. Amin. Și în câteva minute care urmează, doresc să dăm perdeaua la o parte și să privim la Cel care a murit pentru noi, El, Domnul Slavei, care s-a umilit atât de mult încât a luat păcatele noastre. Și nu numai atât, Apostolul Pavel vine și spune: cel care n-avea niciun păcat s-a făcut păcat pentru noi. El, binecuvântat al Tatălui, a luat osânda și s-a făcut El blestem pentru ca noi să ajungem să fim binecuvântarea și neprihănirea lui Dumnezeu. La fiecare Vinerea Mare în ultimii ani, cei care sunt mai mari ca mine și întocmesc programele, m-au rugat să am și gândurile pe care le am în seara aceasta, și de fiecare dată am luat grăirile pe care Domnul Iisus le-a avut de pe cruce. Și în seara aceasta vom medita la aceste grăiri pe care le are, și nu știu dacă putem să înțelegem frumusețea dragostei lui Dumnezeu chiar și din aceste grăiri, care au fost ultimele cuvinte pe care Domnul Iisus le-a rostit înainte de a își da sufletul pe Golgota, la cruce. Și nu voi face decât să iau textul și să amintesc lucrul acesta. În Evanghelia după Luca, la capitolul 23, cuvântul Domnului spune: când au ajuns la locul numit Căpățâna, l-au răstignit acolo pe el și pe făcătorii de rele, unul la dreapta și celălalt la stânga. Iisus zicea: Tată, iartă-i, căci nu știu ce fac. Ei și-au împărțit hainele lui între ei, trăgând la sorți. Norodul stătea acolo și privea, fruntașii își băteau joc de el și ziceau: pe alții i-a mântuit, să se mântuiască pe el, pe sine însuși acum, dacă este El Hristosul, alesul lui Dumnezeu. Ostașii de asemenea își băteau joc de El, se apropiau, îi dădeau oțet și ziceau: dacă ești tu împăratul iudeilor, mântuiește-te pe tine însuți. Și cel care era răstignit la mijloc între cei doi tâlhari a refuzat oferta aceasta, care e una din ultimele pe care le face diavolul ca să evite mântuirea noastră, să se mântuiască pe el însuși. Rămâne strigătul însă acela: Tată, iartă-i, căci nu știu ce fac. Și au mai trecut de atunci secole
și tot nu înțelegem bine ce minune a făcut Dumnezeu. Pe culmea iubirii, pe culmea care se cheamă Craniul, Golgota, ca El să aducă mântuirea pentru toți oamenii. În fiecare din acestea am putea să vorbim despre ce a fost profețit din vechime. El e centrul istoriei. În jurul Lui se rotește întreaga istorie și profețiile care au fost despre El s-au împlinit una câte una. Le place unora să predicăm despre profeții, dar aș putea să spun că nu le putem înțelege niciodată de plin. Și oricât ne-ar place să vorbim despre profeții, profețiile acestea au în ele un miez de mister, de taină în care nu putem să mergem. Tu ești, scria profetul, tu ești un Dumnezeu care se ascunde, așa ca și Moise care a intrat în norul în care era Dumnezeu și se pierde vederea, se pierde chipul lui Moise și rămâne numai strălucirea misterioasă a lui Dumnezeu. Și aceasta a fost prima grăire. În Evanghelia după Luca, la capitolul 23, de la versetul 38, găsim că deasupra lui era scris cu slove grecești, latinești și evreiești. Acesta este împăratul iudeilor. Și pe baza înscrisului de deasupra, strigau soldații, dacă ești tu împăratul iudeilor, atunci să se vadă că ești împărat. Acesta este împăratul iudeilor. Unul din tâlharii răstigniți îl batjocoreau și zicea, nu ești tu Hristosul, unsul, Mesia, cel ales de Dumnezeu? Și cuvântul continuă în dialog între cei doi tâlhari, unul de-o parte a Domnului și altul de cealaltă. Celălalt l-a înfruntat și i-a zis, nu te temi tu de Dumnezeu, tu care ești sub aceeași osândă, pentru noi este drept căci primim răsplata cuvenită, pentru fără de legile, pentru ticăloșia noastră, pentru păcatele noastre. Dar omul acesta n-a făcut niciun rău. Pe Golgota îl apără pe Domnul cineva. Și aici e un tâlhar care recunoaște că e păcătos, dar în același timp afirmă nevinovăția lui Domnului Iisus Hristos. Și apoi, într-un gest simplu, întoarce capul și spune, Doamne, adu-ți aminte de mine, Stăpâne. Uitați-vă la inima acestui om și vedeți credința lui. E un om răstignit, biciuit, din care curge sângele droaie. Și tâlharul acesta îi spune, Doamne, adu-ți aminte. În câteva momente și el, prin zdrobirea fluierilor, picioarelor și celălalt tâlhar, urmeau să moară. Dar urma să moară și cel căruia îi spune, Stăpâne. Și tâlharul îi spune, adu-ți aminte de mine când vei veni în împărăția ta. Omul acesta credea că este o împărăție, dincolo de împărăția aceasta care se vede.
dincolo de prăvăliile și comerțul în care se complace lumea, dincolo de frădelegile în care trăiește omenirea, adu-ți aminte de mine când vei veni în împărăția ta. Și acum urmează răspunsul Domnului și a doua grăire a lui. Iisus i-a răspuns, adevărat îți spun că astăzi vei fi cu mine în rai. Numai de câteva ori avem cuvântul acesta de paradis, de rai, de grădina slavei lui Dumnezeu. Și cuvântul acesta îl găsim pe buzele unuia care nici măcar nu mai poate să vorbească. Și atunci când vorbește, parcă horcăie într-o respirație care se pierde. Adevărat îți spun că astăzi vei fi cu mine în paradis. Astăzi vei fi cu mine în rai. Și a doua grăire pe care ne-o dă Domnul. Dincolo de ce se vede, e o altă lume. O altă lume în care domnește desăvârșit, frumos, perfect, Hristos Domnul. La Ioan, la capitolul 12, la versetul 26, de pe culmea aceasta a iubirii, cuvântul vine și spune, când a văzut Iisus pe mama sa și lângă ea pe ucenicul pe care îl iubea, adică pe Ioan, a zis mamei sale, de data aceasta, ca și tâlharului, cuvintele sunt îndreptate spre o singură persoană, femeie, iată fiul tău și apoi ucenicului pe care îl iubea și Domnul și care îl iubea pe Domnul și avea o dragoste din care iese frumusețea jertfei sale. Îi spune, iată mama ta și ucenicului, iată fiul tău. Ucenicul a înțeles cuvintele acestea care par să fie un cod evreiesc al unor lucruri pe care numai ei le înțelegeau. Și Domnul Iisus își împlinește una din datoriile pe care le avea fiul cel mare în casă, să aibă grijă și să poarte de grijă de părinții săi. Fiule, de acum iată mama ta. Și de atunci Domnul îi dă în grija lui Ioan pe Maria. Nu de mult am amintit că în vizita pe care am avut-o la Efes, ne-au dus să vedem mormântul Mariei. Maria a murit la Efes, pentru că acolo a fost păstor al bisericii Ioan. Și Ioan o ia pe Maria la Efes. Și aceasta a fost grăirea a treia. Iată mama ta și fiule, iată fiul tău. A patra grăire. Urmează întunericul, unul din semnele ciudate care se întâmplă când Domnul Iisus atârnă pe cruce. S-a făcut întuneric în toată țara. Și întuneric care nu e astronomic, caută să vadă când a fost și n-a fost eclipsă. N-a fost eclipsă pentru că nu putea să existe nici astronomic soarele să fie acoperit de lună. E în lună nouă. Și în întunericul acesta care a durat 3 ore, Domnul are grăirea a patra. O spune în aramaică și evangheliștii o prind exact cum a rostit-o.
Deci, rugăciunea pe care a rostit-o Domnul, am spune noi, e ceva în care parcă se stoarce inima Domnului Iisus. Eli, Eli, lama sabachthani. Dumnezeul meu, Dumnezeul meu, pentru ce m-ai părăsit? Atâta durere e în cuvintele acestea, încât nu ne imaginăm. Parcă în momentele acelea cerul tace. Cel care e una cu Tatăl, cel care e Dumnezeu Creatorul și Fiul, parcă se rupe ceva. Dumnezeul meu, Dumnezeul meu, pentru ce m-ai părăsit? Și cuvintele acestea sunt într-adevăr de un tragism în care parcă temeliile creației se zguduie. Parcă cu tremurul care a urmat era și să fie un semn că într-adevăr ceva se întâmplă în universul acesta. Și universul întâi parcă se zguduie. Și Eli, Eli, lama sabachthani, e poate cea mai tragică, cel mai tragic strigăt care s-a auzit de pe culmea iubirii Domnului. Pământul e cutremurat, e noapte, soarele nu vrea să mai dea lumină. Și Domnul Iisus strigă, strigătul acesta nu e disperat, nu e un strigăt în care Apostolul Pavel ne-ar spune Dumnezeu era în Hristos, împăcând lumea cu sine. Și misterul din versetele acestea putem să-l înțelegem, că atunci când părea că e părăsit, că l-au părăsit și de oameni și de Dumnezeu, Dumnezeu Tatăl e unit cu Fiul. Eli, Eli, lama sabachthani. Și e a patra grăire. La Ioan, la capitolul 19, la versetul 28 găsim cealaltă strigare. După aceea, Iisus, care știa că acum totul s-a sfârșit, ca să se împlinească Scriptura. Ca și cum pentru cuvântul care până acum tace, trebuie să spună ceva, cuvântul e suprem, ca să se împlinească Scriptura. Strigă, mi-e sete. Am putea aici să avem ore în șir să înțelegem cum de i-a fost sete și doctorii care sunt aici ar putea să ne explice. Febra și emoțiile care au fost și suferințele cumplite și scurgerea de sânge i-a uscat gura. Și poate cel mai simplu e să explicăm cum să nu-i fie sete. Ne ducem jumătate de oră undeva pe jos și ni se face o sete că imediat căutăm un pahar cu apă. Aici e un om, așa cum spunea Isaia, un om al durerii și obișnuit cu suferința. Și suferința aceasta a stors biologic în omul Hristos Domnul. A suferit sete. Și Ioan bine și ne spune, a fost sete adevărată, era om adevărat. S-a făcut om cu celule ca noi, de pământean, dar mai mult. Ca să se împlinească Scriptura
Și în Psalmul 69, cuvântul Domnului spune profetic prin psalmist, i-a fost sete și i-au dat să bea oțet și s-a împlinit întocmai. E vorba aici de omul care a văzut și a trăit viața lui David. Ca să n-avem icoane pe perete, n-am făcut nicio proiecție în seara aceasta. Dar în proiecții mă gândeam, aș fi pus pe David, care e în cetățuie și are lângă el trei din cei mai buni oșteni pe care i-a avut și nu cred că a strigat, mi-e sete. Unul din ei, Eliezer, să spunem, l-o fi auzit pe David, care spune, mi-e sete. Mi-e sete să beau apă din fântâna de la poarta Betleemului. Era acolo o fântână și întotdeauna când pleca cu oile, le adăpa și când venea cu oile, iarăși beau apă și David bea și el apă. Și așa cum suntem obișnuiți cu apa, nu vorbesc cu apa pe care o avem cu clor să nu fie microbi, o apă adevărată, simplă. Și David spune, mi-e sete de apa aceea de la poarta Betleemului. E ceva în apa copilăriei, e ceva în apa vieții fragede, o apă care satură și de care ți-e dor până la bătrânețe. Și aici Domnul spune, mi-e sete. Cel mai simplu ar fi să explicăm că într-adevăr i-a fost sete, dar i-a fost și de o apă pe care nu o înțelegem decât simbolic. I-a fost sete de apa iubirii, de apa dragostei, de apa care mai mult decât să stâmpere setea. A fost o apă care în copilărie l-a făcut să simtă dragostea părinților, dragostea lui Ișai, dragostea mamei lui, dragostea de străzile Betleemului, dragostea copilăriei. Și Domnul Iisus vine și spune, mi-e sete. Din toate grăirile, aceasta e cea mai umană, cea pe care o simțim și noi. Că te scoli noaptea și vrei să bei un pahar cu apă, sau în timpul zădufului zilei și vrei să bei apă, setea e astâmpărată nu numai de moleculele acelea de hidrogen și oxigen. E vorba de o apă care satură sufletul. Și Domnul Iisus, în chinul cel mai cumplit, spune, strigă, mi-e sete. Și aceasta a fost a cincea grăine. Și cuvintele care urmează sunt cuvinte de încheiere. Mai are o strigăte. Și acesta l-avem în Evanghelii, în limba greacă, de telestai. S-a terminat. Și aici aș vrea să vă ridic privirea la o lucrare pe care a terminat-o. Venise să fie om. Venise să ia asupra lui păcatele noastre. Venise să-L cunoască oamenii cum arată Dumnezeu. Și în chinul suferințelor, Isaia, care ne dă cel mai clar portret, deși nu e un pictor, dar în cuvinte ne spune, întorceai fața de la el, atât de schimonosită era fața lui, aici când a luat păcatele noastre. Și cuvântul spune, s-a isprăvit.
se isprăvește o viață de om, de pământean, dar se isprăvește lucrarea de mântuire. N-a venit să se plimbe prin Nazaret, n-a venit să treacă prin Iudeia și să vindece pe unul și pe altul. Toate erau într-o lucrare de a mântui pe oameni, dar lucrarea mare era să fie ispășitorul păcatelor. Și când spune s-a isprăvit, cuvântul spune că apoi și-a plecat capul și cu acest s-a isprăvit și-a dat Duhul. Urmează însă încă câteva cuvinte pe care le are Domnul așa cu o simetrie divină. Tată, iartă-i că nu știu ce fac. De data aceasta, Tată, tot Tată, tot Avaha. Tată, în mâinile tale îmi încredințez Duhul. N-am murit că n-am mai putut bate inima și caută doctorii un motiv pentru cel care a murit pe cruce. A fost conștient și stăpân pe sine până în ultima clipă și a fost stăpânul care și pe el a fost stăpân. Tată, în mâinile tale îmi încredințez Duhul. Și când a zis aceste vorbe, și-a dat Duhul. Am spus, au mai fost cuvintele acestea, dar a mai fost ceva. Acum câțiva ani am vorbit mai mult și poate prea mult am vorbit, de ce nu înțeleg. Domnul a mai vorbit, dar fără cuvinte. A scos un strigăt și strigătul acesta îl găsim și ne este arătat atât de frumos. Iisus a strigat iarăși cu glas tare și și-a dat Duhul. Strigătul de biruință, nu de eșec. Schweitzer, unul din doctorii cei mai buni și teolog de marcă, el amintește și face din cuvintele acestea o carte și cumva dă ideea că era mai bine dacă Iisus Mântuitorul ar fi avut și un final, dar nu să moară ca și noi. Și Domnul Iisus a gustat moartea, întocmai ca și noi. Om adevărat se naște, trăiește și moare ca un om. Aici e finalul Golgotei. Un strigăt, dar e un strigăt de biruință. E un strigăt în care biruința a fost câștigată. Mielul lui Dumnezeu se prezintă acum cu însăși sângele său înaintea Tatălui și Tatăl socotește și o viață de neprihănit și o ispășire și o moarte ispășitoare care aduce mântuirea pentru toți oamenii, ca Apostolul Pavel să poată să mărturisească și să spună, prin moartea lui și învierea lui noi avem neprihănirea. Neprihănirea care nu se capătă decât prin Mântuitorul nostru. O mântuire de care diavolul se îngrozește, pentru că o picătură din sângele mielului n-a picurat pentru diavol și cohorta lui. O picătură de sânge mântuitor n-a căzut din trupul Domnului pentru cel care ispitește și astăzi pe oameni. Înțelegem ura pe care o are diavolul împotriva noastră? În ce război suntem aici, pe pământul acesta al firii?
Pentru că suntem încolțiți la fiecare pas de diavolul care vrea să ne fure mântuirea, să ne scoată de sub harul lui Dumnezeu, de sub îndurarea în care am intrat ca să avem viața veșnică. Și diavolul știe lucrul acesta. De aceea, în fiecare lună, după obiceiul strămoșilor noștri, și după cuvântul lui Dumnezeu și al bisericii, care stăruia și în învățătura apostolilor, și în părtășie, dar și în masa de aducere aminte. Masa aceasta care ne spune în fiecare lună și să ne aducă aminte de un grai care răsună în văzduhul universului acestuia. Vă iubesc. Vă iubesc cu o iubire veșnică, o iubire care nu seacă, nu apune ca un izvor de apă care se revarsă din tronul lui Dumnezeu. Și n-am decât alte cuvinte să spun mai dragi, mai frumoase, mai plăcute decât cuvintele Domnului, că ne iubește. Așa slab cum suntem, așa disprețuiți cum suntem, așa scuipați cum ajungem să fim, așa alungați cum suntem, El se uită la noi și la fiecare răsărit de soare, parcă, și la fiecare apus de soare, Domnul ne spune, voi sunteți prea iubiți. Mi-am dat viața pentru voi. Trăiți și voi pentru mine. Iubiți jertfa Domnului. Iubiți ranele Lui din care a picurat sângele meu răscumpărător. Ca să putem toată veșnicia. Domnul Iisus se roagă la Ioan 17. Pe cei pe care mi-ai dat, i-am păzit. Mi-ai dat și n-am pierdut niciunul. Nu veți găsi că Domnul Iisus ia și se luptă pentru noi. Dar în rugăciunile sale, sus pe munte, undeva ascuns de lume, ca să nici măcar să-i audă rugăciunea, decât odată trei ucenici să se urce pe muntele fericirii, care de fapt e muntele rugăciunii, și să-L audă. Să-L audă cum se roagă Tatălui și la urmă în rugăciunea din Ioan 17 îi spune Tatălui, păzește-i acum tu. Și în dragostea cu care ne-a iubit e din dragostea Tatălui pe care o gustăm acum. Suntem preiubiți de Tatăl Ceresc, suntem prea iubiți de cuvântul care a făcut toate lucrurile, suntem preiubiți de Duhul care ne iubește și rămâne în noi cu toate neputințele și slăbiciunile noastre, ca să ne spună Dumnezeu Preasfântul că suntem preiubiți ai Lui. Și cu aceste cuvinte închei. Mai mult de așa eu nu pot să spun. Lasă însă ca Duhul lui Dumnezeu, Duhul dragostei lui Dumnezeu, să ne facă să înțelegem că nici îngerii nu pricep, ci vor acum să vadă înțelepciunea lui Dumnezeu în cei care au gustat dragostea lui Dumnezeu. În noi vor să vadă îngerii înțelepciunea, dragostea, frumusețea lui Dumnezeu care ne-a iubit. Și eu aș spune, îngeri, nu vă uitați la noi, că nu merităm. Nu merităm nimic din ce am primit. Uitați-vă la Hristos, Domnul, și pe El lăudați-L, preamăriți-L și cântați-I. De aceea am citit textul aceea când și cei de pe pământ și de sub pământ și din cer și peste cerurile acestea strigă ca a Lui, acelui care e răstignitul, acelui care a fost junghiatul,
să primească toată lauda, cinstea, stăpânirea, puterea, acum și în toți vecii, și numele Lui să fie proslăvit acum și în eternitate. Amin. Aleluia, aleluia, aleluia.